Salut! Pentru ministrul Dumnezeu să iartă, să cântăm piesa Sunt o forță mare, da? Și minor! La minor, la minor! Si, não vou. Sunt o forță mare și nu-și mărită mereu încercat să-mi ia locul tare. Dar eu nu câștiga, nu mă crezi valoare. Dar voi știți că sunt neoprit, eu sunt locul tare. Rămâne cu timp. Lasă clarică tu. De la bată, pentru ministrați, care s-a fost și va rămâne la geamă! Și totodată, Kennedy, pentru ministrați! Ia, atențiune! De la Patrian, pentru ministrați, care va rămâne legendă! Dumnezeu să le vedem! Nu pentru ministrați! Ia, eu sunt o forță mare, dar și nu-și mărită mereu încercat să-mi ia locul tare. Eu m-am câștigat, nu mă crezi valoare. De la filozof, pentru ministrați, legenda vie, bombardierul nostru, care nu o să uitați niciodată. Ministrați! Atențiune! De la dialog, 2 milioane pentru unchiului pentru ministrați! Dumnezeu să nu finească cu ministrați! Vă rămâne în sufletele voastre pentru întotdeauna! De la Patrian, îmi dă o felicitare tot pentru regele nostru, pentru ministrați! De la bandă pentru ministrați, forța Iașiului, care va rămâne bombardierul Iașiului. Iași, pentru ministrați, aveam și eu curaj și noroc, cu regele nostru ministrați, va rămâne în sufletul meu. De la sponsor, pentru legenda vie, care va rămâne în inima voastră toată viața. Pentru ministrați, bombardierul! Avem și eu curaj și oraș, cu viața mea ministrați, să audă toată lumea, va rămâne etera mea. Avem și noi curaj și Iași, cu viața noastră ministrați. De la ministrați, pentru toți verii Iași, auzi ce spune cuvintele astea, vă rog la cer. Avem și noi curaj și Iași, cu viața noastră ministrați, să audă toată lumea, va rămâne etera mea. Vă vedem ministrați, regele! Cuvintele astea, mă rog de la Nicolas. Avem și noi curaj și Iași, că era viața noastră ministrați, ăla era sufletul nostru, ăla era norocul nostru, să audă toată lumea, prostămuit toată viața. De la filozof, pentru ministrați, regele nostru, dacă viața noastră. Tot de la Kennedy, pentru ministrați. Să audă la lumea bună, o rămâne forța mea. Avem și noi curaj și Iași, cu viața noastră ministrați. De la Kennedy spaniol, pentru toată familia de ministrați. Pentru ministrați, de la Kempes, pentru totul nostru, Dumnezeu să-l primească. Pentru toți nepoții lui, care au rămas în urma lui.
pentru patria, pentru Decebal, pentru filozof, pentru Goebbels, pentru Kennedy. Fiți atenți! Nu o să se uită niciodată. Mult mai trebuie. Cum este ziua de Paște, la ministru a spus dar rămâne toții mei, rămâne ei mei, ce s-a dus unchiul nostru, s-a dus ca fi omul nostru. Dar s-a udat toată lumea că va rămâne emblema. De la filozof, pentru ministraj, regele, care m-a învățat mai de bine. De la Kennedy pentru regele, ministraj. De la dialog pentru ministraj. Ia-ți. Că ne-a făcut rana în piept, el a făcut accident. Ia-ți. Dar ce să faci tu să poate, te ține-ți n-ai parte. Aveam și noi toți curaj să mergem cu ministraj. Rămâne în mintea noastră, ministraj, emblema noastră. Ia-ți. Să vădă toată lumea, unchiul nostru în valoarea. Și arătă păstă valoare, mare lumea, mare. Noi aveam cu toți curaj, cu viața noastră, ministraj.
de la que